Într-o lume strălucitoare, plină de promisiuni, se ascund umbrele care pot transforma cele mai frumoase visuri în coșmaruri. Acest scurtmetraj explorează călătoria tumultoasă a tinerilor atrași de mirajul consumului de droguri, în căutarea evadării dintr-o realitate copleșitoare. Fiecare alegere devine o piatră de temelie în povestea lor, un drum presărat cu speranțe și dezamăgiri. Prin poveștile lor intime ne confruntăm cu adevărul dureros al dependenței și cu efectele devastatoare pe care acestea le poate avea, nu doar asupra individului, ci și asupra comunității. Astăzi vă invit să reflectăm asupra fragilității vieții și să ne amintim că în spatele fiecarei povești de consum de droguri există un suflet în căutarea unei scăpări. Noi oamenii încercăm să ne regăsim, să ne definim, să ne alinăm durerile și să ne agățăm de momentele de bucurie. În acest labirint al căutărilor, uneori ne pierdem și poate tinerii sunt cei mai vulnerabili în fața capcanelor lumii moderne. O astfel de capcană periculoasă și ademenitoare este dependența de droguri. Oare de ce se apucă tinerii de droguri? Care este motivul întemeiat pentru care aceștia o fac? Tinerii se apucă de droguri din mai multe motive, dar la baza acestui fenomen stau de obicei dorințele de a se integra, de a experimenta, de a scăpa de stres sau traume emoționale și uneori din curiozitate. Presiunile sociale, lipsa unor modele pozitive sau dorința de a scăpa de anxietate pot împinge tinerii să caute un refugiu în consumul de substanțe. Oare care este mediul în care li se pun la dispoziție drogurile, pentru că acestea nu apar din nicăieri? Acestea devin accesibile în medii de socializare, petrecerile, festivalurile de muzică, grupurile de prieteni și, din păcate, chiar unele școli sunt locuri unde traficanții își fac apariția. În aceste contexte, tentația de a încerca o substanță nouă este amplificată de influența grupului și de presiunea de a aparține sau de a nu părea slab în fața celorlalți. Oare cum se derulează cel mai frecvent mod de infectare cu adicția? Infectarea, între ghilimele, apare deseori într-un mod subtil. Totul începe cu o încercare ocazională, cu convingerea că nu voi deveni dependent. Drogurile recreaționale, cum ar fi marijuana sau ecstasy, sunt adesea văzute ca fiind inofensive sau de probă. Pe măsură ce consumul devine regulat, corpul și mintea încep să dezvolte o toleranță și o nevoie constantă de doză, iar încet te trezești prins în cercul vicios al adicției. Oare care sunt cele mai comune și atrăgătoare droguri? Cele mai comune droguri variază în funcție de loc și context, dar în general marihuana, ecstasy, amfetaminele și cocaina sunt cele mai populare. În funcție de nivelul socioeconomic, tipul de drog consumat poate varia. În medii mai privilegiate, droguri precum cocaina sau MDMA sunt mai accesibile, în timp ce în medii mai defavorizate, consumul de inhalante sau substanțe mai ieftine, precum etnobotanicele, este mai frecvent. Cred că este timpul să vorbim acum despre consecințe, ce efecte adverse are consumul de droguri și ce boli se pot căpăta. Cele mai frecvente efecte adverse ale consumului de droguri includ probleme cardiovasculare, tulburări neurologice, afectarea sistemului respirator, precum și probleme mentale, cum ar fi anxietatea, depresia și psihozele. Aceste efecte pot varia în funcție de tipul de drog consumat și de modalitatea de administrare, iar riscurile cresc semnificativ în cazul consumului polivalent. În ultimii ani s-au observat schimbări îngrijorătoare în rândul adolescenților în ceea ce privește consumul de droguri. Tinerii sunt din ce în ce mai expuși la substanțele psihoactive, în special din cauza accesibilității crescute și a influenței din mediul online. Comportamentul de risc, cum ar fi consumul de droguri recreative la petreceri sau utilizarea substanțelor pentru a face față stresului școlar, au devenit mai frecvente. Aceste tendințe subliniază necesitatea unor programe educaționale eficiente și a unor intervenții timpurii pentru a preveni consumul și a sprijini tinerii în gestionarea presiunilor sociale. Iată că am prezentat situația, consecințele, iar acum vă propun să luăm contact cu informațiile oficiale. De aceea, doamna Claudia Bursan de la Agenția Națională Antidrog a fost de acord cu un interviu pentru a clarifica anumite aspecte privind problema consumului de droguri. Cum pot părinții și profesorii să identifice semnele consumului de droguri la tineri? În primul rând, un tânăr care ajunge în zona de consum de droguri își schimbă grupul de prieteni, își schimbă preocupările. Primul semn care apare este faptul că scade randamentul școlar. Își va schimba stările de dispoziție, vor fi schimbări bruște în stările de dispoziție, va trece cu ușurință de la bucurie la tristețe. Pe urmă, în afară de partea de comportament, sunt aspecte care țin de fiecare drog. Schimbările în plan fizic sunt influențate
de substanță, dar și de caracteristicile organismului. Și atunci putem observa semnele fizice, înroșirea ochilor, stări de agitație, înțepături pe corp, da, pentru că există și droguri injectabile și atunci vom observa înțepături pe corp. Dacă vorbim despre un drog care este foarte întâlnit în rândul tinerilor și anume cannabisul, atunci o să simțim miros neobișnuit pe haine și lista poate continua. Cum identificați? Dumneavoastră, persoanele care au contact cu droguri. Agenția Națională Antidrog are pe zona aceasta, noi îi numim consumatori de droguri. Aceste persoane ajung la noi prin 3 modalități. Prima dată ajung din proprie inițiativă, în momentul în care consideră sau constată că au o dependență și vor să afle mai multe despre dependența lor, se pot adresa Agenției Naționale Antidrog și atunci beneficiază de evaluare privind existența unei dependențe sau severitatea dependenței. Și ulterior, în cazul în care se constată că vorbim despre o dependență și îndeplinesc criteriile de includere într-un program integrat de asistență pentru consumatorii dependenți de droguri, atunci echipa terapeutică, împreună cu managerul de caz, stabilesc măsuri individualizate și adaptate pentru nevoile fiecărui consumator. Sau poate să ajungă la noi dacă a comis o infracțiune la regimul drogurilor și mai exact la legea 143 pe 2000, o persoană care a comis o infracțiune prevăzută de această lege, mai exact la articolul 4, și asta înseamnă deținere de substanțe din categoria drogurilor pentru uzul propriu, atunci procurorul poate să dispună evaluarea persoanei de către Centrul de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog. Și a treia situație este atunci când există o hotărâre judecătorească definitivă prin care judecătorul obligă persoana la parcurgerea unui program integrat de asistență pentru consumatorii de droguri sau un program de reintegrare socială pentru consumatorii de droguri și asta se realizează prin intermediul serviciului de probațiune din fiecare județ, iar în situația aceasta persoana este obligată să răspundă și să meargă să realizeze acest program pentru că este ceva dispus de un judecător, deci nu rămâne la decizia lui. Care este tendința de consum de droguri în rândul tinerilor? Tendințele, în primul rând, le putem vedea în partea de cercetare pe care Agenția Națională Antidrog o face. Mai exact, vedem asta prin intermediul studiilor și a rapoartelor naționale. Anual, Agenția Națională Antidrog publică raportul național privind situația drogurilor în România, iar ultimul raport al Agenției Naționale Antidrog, precum și ultimele studii realizate, și aici mă refer la studiul în rândul tinerilor care consumă droguri în mediul recreațional, dar și studiul SPAD, observăm că unul dintre cele mai consumate droguri în rândul populației tinere este cannabisul, urmat îndeaproape de noile substanțe psihoactive. Trecând prin acest interviu, cu toții am observat câteva aspecte foarte importante legate de tineri și consumul de droguri. Iată că Agenția Națională Antidrog poate fi o soluție personală pentru fiecare, dar deși consumatorii pot fi copleșiți de substanțe, este important să înțelegem că odată cu acestea, gândirea fiecăruia se schimbă. De aceea, am luat contact cu doamna psiholog Loredana Mocescu, care ne-a oferit o viziune clară pe partea morală, sentimentală asupra consumatorilor de droguri. Ce factori psihologici pot declanșa dorința de a consuma droguri? Ca orice dorință, dorința de a consuma droguri este și ea declanșată de mediu. În principal, de mediul însemnând cel de acasă, pentru că mediul în care apărăm prima dată este familia. Și în funcție de factorii stresori din familie, poate apărea această dorință. Cum afectează dependența de droguri relațiile personale și profesionale ale unei persoane? Și dependența de droguri este ceva care afectează mediul celor cu care noi interacționăm, atât acasă cât și în afara casei. În momentul în care adicția apare,
ea condiționează viața noastră, adică noi nu mai avem o viață a noastră, ci o viață în funcție de adicție. Ce momente sau evenimente pot determina o persoană să înceapă procesul de recuperare? Se pare că cea mai mare frică a oamenilor este frica de moarte și atunci când cineva a ajuns cu dependența, să spunem, undeva într-un exces foarte mare, atunci se poate începe un proces de recuperare pentru că pare că nu prea mai ai încotro. Care sunt cele mai eficiente metode de tratament pentru dependența de droguri? Acum toate studiile ne duc către zona corporală, pentru că noi avem această dependență, toți oamenii au câte o dependență. Vorbim despre a ne reconecta cu corpul. Ori cineva care are o dependență, întotdeauna va avea niște gânduri axate mult pe plăcere. Prin urmare, reconectarea cu senzațiile din corp ar fi primul pas. Cum poate o persoană să-și reconstruiască viața după ce a renunțat la droguri? Cu siguranță are nevoie de suport, orice persoană care renunță, pentru că până atunci a reprezentat o parte din identitatea sa acest consum, adică el știa că nu poate exista fără și dintr-o dată are nevoie totuși să umple cu ceva acest gol, care acum e ceva nou și pentru el. Cum poate un individ să evite recidiva după ce a renunțat la droguri? Ne referim la partea de mediu, deci familie, partea de mediu extern, prieteni și partea de exersare foarte mult a relației cu sine. Ce sfaturi aveți pentru cei care se luptă cu dependența în acest moment? Primul pas ar fi să conștientizeze cât de importantă este viața și că nu este ceva pe care îl primim gratuit. Și cred că între plăcere și durere există efort. Și atunci când învățăm că viața presupune și efort, poate să fim mai puțin distrași de zona de plăcere sau de durere. Vom învăța să ajungem la echilibru. Cum poate influența dependența de droguri sănătatea mentală și fizică a unei persoane? Păi, cred că o influențează total, pentru că circuitul acesta de dopamină, care se activează în creier și al recompensei, al plăcerii, influențează toate alegerile pe care ulterior o persoană le face. Ce impact are stigmatizarea asupra persoanelor care încearcă să se recupereze de pe urma dependenței de droguri? Impactul este de prăbușire, dacă aș putea să mă gândesc așa direct, că eu cred că oamenii aceia au nevoie de sprijin pentru că deja se confruntă cu o provocare. Și atunci când avem o provocare mare, avem nevoie de un sprijin pe măsură, ori stigmatizarea ar însemna o provocare în plus. Până acum am adunat foarte multe informații utile care ne pot fi de folos în cazul în care putem pica în această plasă. Suntem din ce în ce mai aproape de răspunsul final, de înțelegerea problemei în sine. Preluăm informații din surse oficiale, iar răspunsurile ne pot fi de folos. Cu toate acestea, unii tot nu sunt deloc îngrijorați, asta pentru că nu au destulă încredere în spusele specialiștilor. Totuși, cred că există o soluție pentru a combate această neîncredere pe care unii o oferă informațiilor. Iar cheia spre a spune nu consumului de droguri este de a asculta povestea cuiva care a avut experiență în trecut. Poate așa unii vor înțelege cu adevărat gravitatea situației. Iată, vă invit acum să aflăm mai multe despre experiența unui tânăr care a avut de a face cu drogurile în trecut. Cum a fost copilăria ta și în ce fel de mediu ai crescut? Pot să zic că am avut o copilărie normală ca orice copil, afară, joacă. Am avut un incident în familia mea, decedat un părinte. La mine s-a schimbat un pic treaba. Am avut anumite persoane care au avut anturaje foarte proaste. M-am altercat cu ei. Am cunoscut treaba asta despre droguri și am început să fumez, să mă droghez. Atunci eu nu știam cu cine să mai stau din prietenii mei, ce să mai fac, înțelegi? Ai simțit vreo schimbare după ce ai devenit dependent? Da, am slăbit foarte mult, mi era rău și mă simțeam foarte obosit, trecusem la o fază mai proastă și am băgat altele și mai rele și la un moment dat am început să vomit sânge. Cum a afectat dependența ta relațiile cu familia și prietenii? Am devenit mai distant cu familia, mai retras, aș putea spune, nu prea mai vorbeam. Cu prietenii am devenit un pic mai agresiv câteodată, nu aveam chef să se bage ei peste problemele mele. Cât de puternică este adicția? Este, într-adevăr, e un sentiment care... Te atrage foarte mult. Da, e un sentiment de atragere foarte mare. Prin ce metode se transportă marfa? Păi, de exemplu, printr-o firmă fantomă de curierat, prin taximetriști,
taxiuri normale, chiar să te vezi cu tipul respectiv, dealerul respectiv face-to-face. Cum făceai rost de substanțe? Prin intermediul prietenilor mei, bineînțeles. Strângeam Cheten, unul dintre ei se ducea, se vedea cu tipul respectiv și după aia ducea la noi. Experiența asta, cât a durat pentru tine? 1 an și 4 sau 5 luni. Care a fost momentul decisiv? Ce te-a făcut să realizezi că trebuie să renunți? Atunci când am început să vomit sânge, a fost un semn de alertă pentru mine. Am simțit mult mai rău. Am zis că trebuie să mă opresc neapărat, că mă distrug. Cum puteți defini experiența într-un cuvânt? Oribilă. Bun, și ca o ultimă întrebare, ce sfaturi ai pentru tinerii consumatori? Ar trebui să meargă la niște oameni specialiști în vorba de antidrog, să se consulte cu un psiholog. Din punctul meu de vedere, ar trebui să meargă la un psiholog, să vorbească și cu părinții, să vadă care este problema copilului, să încerce să remedieze situația. Oameni buni, se pare că am ajuns spre finalul materialului și cred că putem trage cu toții o concluzie exactă. Indiferent de mediul social sau motivele care duc un tânăr spre această cale, dependența de droguri este o problemă gravă, cu consecințe devastatoare pentru viața personală și profesională. Conștientizarea pericolelor și oferirea unui suport emoțional și educațional adecvat tinerilor este esențială pentru a preveni această epidemie tăcută. Vă mulțumim pentru vizionare, iar în încheiere am pregătit o piesă cu un mesaj care sper să ajungă la inimile voastre. Până atunci, stați departe de droguri. Și nu mai pleacă, ceva ce ne leagă, parcă-i diferit, nu sunt la fel. Nu mai am nici bani, cred că rămân falit. Și m-am schimbat, lumea îmi zice că eu mă comport ciudat. Nu îmi dau seama ce-am greșit acum și ce trebuie să fac. De la substanțe iau tot mai des în orice circumstanțe. Nu mi-e bine, nu mai am speranțe, ajutor au doar ignoranțe. Nu pot să fiu eu fără acea pastilă, fum seringă fragilă, dar nu am mintea stabilă. Am uitat de cine eram, ce voiam să fiu, acum doare și nu vreau să știu cum e să fii pierdut în pustiu. Cine m-a pus să fac asta, cine m-a drogat? Acum tot ce îmi doresc e să fiu resetat. Nu îți face bine, doar provoacă dependență. Unii ziceau că încearcă odată, s-au distrus, vai ce coincidență. Nu poți să pui rezistență, parcă e un vis. E un coșmar, nu merită nici să fie descris. E doar o plăcere, duce câteva secunde, apoi te întoarce rău și viața o să se scufunde. Pierzi bani, sănătate, n-ai nimic de câștigat. O să te arate tot cu degetul, băiatul e drogat. E doar o plăcere, duce câteva secunde, apoi te întoarce rău și viața o să se scufunde. Pierzi bani, sănătate, n-ai nimic de câștigat. O să te arate tot cu degetul, băiatul e drogat. Vor să te inducă, să te aducă mai aproape, vor să fii un dependent, să îți ia bani și să scape. Stai departe, cor să te îngroape, nu ești fericit. Și acum prescrii prea târziu dacă te-ai lăsat păcălit. În formare există dezintoxicare, o să fie bine. Nu te lăsa iar pradă și o să fii ca înainte. Dar cine să promită totul s-a schimbat. Hai vino înapoi și mă prefac că am uitat. Am avut prieteni care au luat tot de tot. Eu le-am zis să se oprească, i-a durut în cot. Acum nu poți să-i mai salvezi, unii erau chiar la un pas. Și cu toate ce-am văzut eu tot nu sunt deloc atras. Libertate nu înțelegem, nu avem la toate. Credem că facem ce vrem și ajungem la sănătate. Facem rău, nu ne mai gândim, nici nu ne mai pasă. Ne distruge acum pe toți sperând o prostie de subțare. Nea din ce-i făcută, ce provoacă, se discută. Dar nu ne mai gândim, se consumă și nici nu ne mai uităm la sumă. Trage tot din noi, nu avansăm, doar dăm înapoi. E doar o plăcere, duce câteva secunde, apoi te întoarce rău și viața o să se scufunde. Pierzi bani, sănătate, n-ai nimic de câștigat. O să te arate tot cu degetul, băiatul e drogat. E doar o plăcere, duce câteva secunde, apoi te întoarce rău și viața o să se scufunde. Pierzi bani, sănătate, n-ai nimic de câștigat. O să te arate tot cu degetul, băiatul e drogat. E doar o